te apără de cancer, boli de inimă, răceli și vampiri. Dacă e să ne luăm după legende, usturoiul este un aliment cu puteri miraculoase. Dar oare a validat știința calitățile usturoiului sau succesul său rămâne doar la nivel de bucătărie pentru mâncăruri bine condimentate? Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu, locul unde vorbim pe un ton relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. Înainte să vorbim pe larg despre usturoi, nu uita să te abonezi la canalul meu. Celebritatea usturoiului nu e de ieri de azi. Avea o reputație excelentă ca aliment cu proprietăți terapeutice și de prevenție a unor boli cu sute de ani înaintea erei noastre. Se pare că sumerienii, egiptenii, romanii, grecii, chinezii și indienii considerau usturoiul un adevărat medicament. Acesta era prescris pentru a ajuta respirația, pentru a trata problemele digestive, diferite boli parazitare, boli de rinic, dureri de dinți, în caz de oboseală sau chiar ciumă. Sportivii care participau la Jocurile Olimpice din Antichitate luau usturoi pentru a-și crește rezistența fizică. Mai recent, prin secolele noastre, oamenii de știință au testat proprietățile usturoiului pentru a înțelege care sunt componentele active, cum acționează și dacă este eficient ca supliment alimentar. Usturoiul este considerat un aliment funcțional datorită nutrienților pe care îi conține, în special potasiu, fosfor, zinc, dar și seleniu, calciu, magneziu, fier în cantitate moderată. Printre compușii bioactivi care au atras atenția cercetătorilor se numără polifenolii, flavonoidele, flavanolii și taninurile. Gustul său specific este dat de anumiți compuși pe bază de sulf, în special alicină, care apare atunci când usturoiul este tăiat sau zdrobit. Mai multe studii in vitro, in vivo și clinice au arătat că usturoiul are efecte excelente pentru sănătate și poate avea o influență în boli cum ar fi cancerul, tulburările cardiovasculare și metabolice, tensiunea arterială, diabetul, prin proprietățile sale antioxidante, antiinflamatorii și de reducere a lipidelor. Într-un studiu cu o durată de 12 săptămâni, suplimentele cu usturoi sub formă de capsule au avut succes împotriva răcelii, astfel că persoanele care au beneficiat de ele au avut un risc mai scăzut să răcească și s-au refăcut mai ușor dacă au fost totuși bolnave, în comparație cu cele din grupul placebo. O analiză a mai multor cercetări publicate în perioada 2000-2020, realizate pe subiecti umani, a avut câteva observații interesante. Există dovezi credibile cu privire la o asociere între consumul de usturoi și reducerea riscului de cancer de colon, prostată, esofag, laringe, oral, ovar și renal, însă studiile respective sunt puține, observaționale și realizate în general pe un număr mic de subiecți implicați. Ca urmare, legătura dintre usturoi și reducerea riscului de cancer este încă incertă. Usturoiul a avut efecte bune și ca remediu antihipertensiv prin reglarea nivelului ridicat de colesterol și stimularea sistemului imunitar. El ar putea contribui și la reducerea factorilor de risc pentru bolile cardiovasculare. Cercetările au arătat că usturoiul poate diminua semnificativ riscul de ateroscleroză, hipertensiune arterială, diabet, hiperlipidemie, infarct miocardic și accident vascular cerebral ischemic. Administrat sub formă de supliment, usturoiul s-a dovedit a fi eficient pentru ameliorarea simptomelor la femeile supraponderale sau obeze cu osteoartrită la genunchi după 3 luni de tratament. Deși multe studii clinice au arătat impactul pozitiv al usturoiului asupra unor afecțiuni cardiovasculare, există și cercetări care au pus la îndoială eficacitatea sa, în special efectul de scădere a colesterolului. În general, se consideră că este nevoie de analize suplimentare pentru a determina doza de ingrediente active ale preparatelor standardizate de usturoi și efectul diferitelor forme de extracte asupra terapiei medicamentoase standard. Așadar, este usturoiul un aliment minune? Unul dintre avantajele practice ale usturoiului este că dă bun gust mâncării, deci îl poți folosi alături de condimente și mirodenii, mai ales dacă vrei să reduci consumul de sare. În plus, are puține calorii și o densitate nutritivă ridicată. Datorită mirosului, s-ar putea să fie eficient dacă vrei să ții oamenii la depărtare, nu doar vampirii sau vârcolacii. Lăsând gluma deoparte, majoritatea studiilor care au analizat beneficiile usturoiului asupra sănătății au folosit extract sau pulbere, deci o cantitate mai mare de compuși activi pe care nu ți poți asigura mâncând usturoi pur și simplu. Recomandarea mea este să te bazezi pe o alimentație cât mai nutritivă pe ansamblu și nu doar pe un ingredient așa zis minune. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă un like acestui video și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.